Hai să vedem pe unde intrăm. Mergem mai departe? Lasă. Să beată să distruge. Crezi că stau să-l pun pe net și se și aude ce vorbesc cu tine când te cerți. Cu sunet îl pun. Așa ar trebui. Algo más que eso, me sorbita el seso y me decían el peso de este cuerpecito mío que se ha convertido en río. Me gusta abrir los ojos y lo hago poco a poco, no sé que aún te encuentre cerca. Me guardo tu recuerdo como mejor secreto, que dulce fue tenerte dentro. Hay un resto de luz en esta oscuridad para prestarme calma. El tiempo todo calma, la tempestad y la calma. El tiempo todo calma, la tempestad y la calma. Siempre me quedará la voz suave del mar, volver a respirar, la lluvia que caerá sobre este cuerpo y mojará la flor que crece en mí y volverá a vivir. Y cada día un instante volverá a pensar en ti, en la voz suave del mar. Mai trecem. Prea mulți boschi. Darius. Darius. O să te umpli de scăieți. Hai să vedem pe asta mare și după aia mergem la aia mică. De mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida. Ahora que todo era perfecto, y algo más que eso, me sorbita el seso y me decían del peso de este cuerpecito mío que se ha convertido en río. Me cuesta abrir los ojos y lo hago poco a poco, no sé que aún te encuentre cerca. Me guardo tu recuerdo como mejor secreto, que dulce fue tenerte dentro. Hay un trozo de luz en esta oscuridad para prestarme calma. El tiempo todo calma, la tempestad y la calma. El tiempo todo calma, la tempestad y la calma. Siempre me quedará la voz suave del mar, volver a respirar, la lluvia que caerá sobre tu cuerpo y mojará la flor que crece en mí y volverá Nu știu. a vivir. Posibil fabrica de conserve.
looking out for something that's missing. Colors that don't change, I'll turn to shades of gray, staring in the night vision. And I shoot up a flare, throw my head in the air, singing SOS. Can someone save me? I'm all out of love. You say you've got enough for the both of us. Don't fake it, baby. Zici că ei nu gândești. And I shoot up a flare, throw my hope in the air, singing SOS, singing SOS. And I shoot Da, e goală aia, dar... throw my hope in the air. Hai să intrăm în aia mare să vedem ce e. Grijă la cuie. Quiet is too loud, my faith is on the ground. You lay down there with me when I'm lonely. Touching every scar, you fix the jagged parts. They cut you, but you still wanna hold me. And I shoot up a flare, throw my hope in the air, singing SOS. Can someone save me? I'm all out of love. You say you've got enough for the both of us. Don't fake it, baby. And I shoot up a flare, throw my hope in the air, singing SOS, singing SOS. And I shoot up a flare, throw my hope in the air, singing SOS. Can someone save me? Darling, forever I would trade it for your love, your joy, forever. Forever and ever. Forever and ever. Darling, forever I would trade it for your love, your joy, forever. Forever and ever. Darling, forever I would trade it for your love, your joy, forever. Forever and ever. Forever and ever. Darling, forever I would trade it for your love, your joy, forever. Dariu, vino. Forever and ever. Forever. Hai să deschid frigiderul să vedem ce e. Can't
Uite, ia ăsta și sparge. Da. E mai simplu să-l pui în picioare ăla, știi? Mamizel, Darius. Uite, scoci. Unde e aruncat ăla ce l-am aruncat eu? Vezi să nu-ți cadă alea de sus în jos pe mână. Dă încoace un pic ăla. De acolo în față. Dar de aici. Să ajungi. Dar este cale de acces pe partea mea, nu să treci prin astea toate. Ce poți să... Cardealul. Uite. Ce? Ceva de genul. Carne de vită în sub propriu. Nu aici lângă tine, dar îți dă înapoi în spate sau așa. Ce? Ți-am zis că... Păi ți-am zis că e la pușcă. Hai. Păi dar asta e următoarea încăpere. Asta e următoarea, după aia o să ajungi și la alea. Uite pe unde calci. Ce îi? Da, ea îi ceva în ea, cred că. Și ăștia da, cred că e ceva. Dar nu, e altceva, scrie pe asta. Da, nu-i făină, dar ăsta cred că e ceva conservant. Nu scrie pe niciun sac. Păi ori fermentat, probabil. De la ea altceva. Dar asta e altceva. Oh. Ce
Nu te complica. Vrei tu să mergi pe chetul? Eu zic numai să vezi să nu te lovești. Ce? Uite ce faină și curată asta. Ce faci? Eu zic să vin înapoi și hai. Dar nu ai ce să umbli atât pe ele, Darius, că e la fel, e mai mult de mers. Darius! Du-te frumos în partea aia și ia-ți-l dacă îl vrei. Acolo pe margine ai pe unde să ajungi. Degeaba mergi în partea aia la altă. Crezi că ajungi la ăla? Crezi că ajungi la ăla? Încearcă să faci mai puțin zgomot. Să faci cercul, mă. Grijă numai să nu mai fie curent, ai grijă cum faci cu ele. Deșurubează-l ăla. O să te tai, vino. Hai. Hai să mergem mai departe, să vedem. Coboară pe acolo, hai. Vezi că pică alea cu totul, ai grijă cum te lași pe ele. Bravo. Why does it hurt me like that? I don't even know how I could have fallen for you. Cause you would never treat me right, yet you made it somehow. You got me, I'm addicted to you. Why does it hurt me like that? I don't even know how I could have fallen for you. Cause you would never treat me right, yet you made it somehow. You got me, I'm addicted to you. Și acolo mai ai lapte bătut, dacă vrei. Alea două din față. Și aici și mai. Pare rumăguș. Uite, folie din asta dacă vrei. Folie din asta dacă vrei. Rolă întreagă. Și aici. Și colorate.
turnat Parizul. You just want attention. I knew from the start. Darius! You're just making sure I'm never getting over you. Got me thinking about when you were mine. And now I'm all upon what you'd expect. But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. You just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. Grijă la găurile din podea. Canalizare cu apă. Asta miros putrezită și ucegărită. Nu, conservele astea. Ai găsit-o? Vulpe chiar. În care? Da, nu pe aici. Am văzut-o, aia e goală. Facturi. De congelare e și tranșare, carcasă de porc cu cap. Și de ce? Și ce-o ieșit din porc? Da, vezi cum au tranșat. Eu pot să plec 1007 kg de porc. O tonă. Cât se ia? 4, 5, 6 porci maxim. Asta la. Dai seama ce puțin s-a pierdut. Păi nu, că e mare, ala. Mai ești acolo? Păi le-or dat, le-or vândut. Că și aici, dacă a fost în insolvență, a fost un lichidator ceva care a vândut ce s-a putut vinde și mai rămas asta. Care și asta mă gândesc că prin vânzare.
Ce zici? Da, e plin de din astea. Și e gol pe interior. Pe palet, deci zicea de jos. Da, nu mai fac gălăgie, te rog frumos, lasă-mă. Aici am fost, nu? Da, eu tot am fost. Că ne-am întors, că numai partea aia mai avut. Mare etaj, halele mari și partea aia e cealaltă încăpere. Am fost, da. Tu aici ai fost și te-ai dus în partea aia încolo. Și aici te-ai urcat pe becuri. Nu te mai uita, hai. Hai să mai vedem. Un termometru. Stai să arăt ceva. Dacă vrei amintire. Dacă tot vrei amintire. Mă gândesc că știi ce e, nu? Receptor de telefon. Nu ți-l trebuie. Uite cum iasă cu ele din spătarul ăla. Mi se pare mai frumos pe la portocaliu. Ți le pam două de treabă. Nu-l mai lași pe ăsta, lăsa filmul pe ăsta. Uite ștampile. Vezi? În față acolo. Ce citești imediat. Just wanna go. I know that we were a mess. I don't care how big it is. I just wanna confess. I know that we were a mess. I don't care how big it is. Ce vrei să iei iarăși? Darius, vezi că-ți cuie acolo, vino înapoi. În spătarul ăla e plin de cuie. Gata, e suficient. La ce? Ia-ți unul doar, nu trebuie 10. Unul de amintire. N-ai ce decorațiune să faci din ele, să le ai iară ținute de poman acolo. Ia-ți unul și ți ajunge. Uite, asta e fațada de la un Xerox ceva. Poți să... Am găsit scări pentru urcat. Hai. Hai numai pe aici, că mai sunt și urcăm pe alelalte. I just wanna confess. I
Ce, mă? Hai, te rog, și gata. Let me put it back together, together, together now, I know I can make this better, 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 better now, better. Asta probabil e partea cu biroul. Let me put it back together, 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 Hai încoa. Unde acolo? Bă. Bă. Nu, fiu blocat. Hai, urcă. Urcă. E partea cealaltă de scară, dar. Trebuie baterii. Aici dormea cineva, uite. Uite jos, ceva lanț. Și uite și asta, cu ceva manivelul luminez. Uite, și să pun și din aia dezluminează. Cum ai tu, de apeși pe mijloc. Vezi câte de pe e solar, nu? Hai. Uite. 10 euro ce. Aici e ciocolată. Vezi ce e aurie? Uite, 20 de folii, dacă vrei. E secretul gustului. Ține. Îți ții amintire. Uite.
Hai să avansăm. Tu treci aici, pe aici. Aici probabil o stat cineva, da? Working 9 to 5, guess you can't do that, but when I try, working 9 to 5, guess you can't do that, but when I try, oh, just like I never broke my heart, I never set the words to we're further apart. Oh, just like you never broke my heart, like you never set the words. Doar în alea... Stai cu mănușile alea de unde ți le văd? De unde? Uite ce mi-e asta. Stai cu două pare, ce mai mult? Hai, mă, ne
Dar astea de chimicale, de tot felul. Eu zic că e suficient. Uite aici, că sunt reactivi. Glicerină. Acid clorhidric. Pentanol. Ce vrei să faci? Lasă-le, hai. Aici făcea grătare cineva. Ce făcea mâncare cineva. Locuie cineva. Te și Darius! Grijă ce sticle spargi, că alea toate sunt cu chimicale. Haide. Nu mai lua toate, e suficient. Te umpli tot, bă. Haide. Asta e umflată, posibil să puște. Căști. Uite parfum. Vezi acolo pe masă parfum. Ia-l vezi dacă miroase. E parfum sau e altceva? Hai, gol, lasă. Hai. Cineva cu lasă, nu te băga. De unde se știe? Hai, s-a terminat. Uite, o dischetă. Darius!